Filma? Da. Filma și până acum? Da. Alo? Da? Da. Da. Ce anume? IBB? Păi, însă... și ce scrie înainte? Până unde mergem? Mergem încolo? Da. Da, da. Bun, gata! Cred că alea de măsură discontinuă îți de șuntare. Dar IBB-ul, dacă îl bagi pe internet, dacă îl bagă aici pe Google, îi arată ce e codul. Și dă poză. Păi am luat combinat, da, mi-a dat Energobitul un extras și am mai pus și eu ce am mai consumat noi. Nu, power nu, în afară de cabluri, power nu, da. Păi Energobitul e ce în oferta aia. Anexa la ofertă, sunt mai multe materiale, sunt două liste de materiale și de acolo am mai luat. Pe ușă. Păi cleme, tot ce era, tot rămas așa acum, nu s-a schimbat nimic. Ok, bine, bun, salut. Gata, vrei să-ți trag un chip? Stai că filmez, să nu mă duc singur. No, get low. Haideți, fetelor! What? Da. Hai că e și bine filmul ăsta. Dar trebuie să filmezi în lateral, după aici cu camera. Unde? Aici, în dreapta cu camera. Nu-i permisie. Înseamnă că poate nu te-am filmat, că era strâmbă camera. Cum ești mai centrat? Aveți că-i dau șpan. Da? Da. Asta e super tare. Hai că e faină. Unde e Răzvan Studianu? Mă, numai la scaunul ăla putem coborî, deci n-are cum să ne pierde. La ăsta? Da, e simplu. La care? Care scaunul? Ah, da, coboră. No, zi, Ninel, îți dau un prim cadru. Da,
Hai că aici pot să mă mut, stânga, dreapta. Lăsați că plec eu prin. Dar nu, da, aproape, nu pentru că e cineva aproape de mine. Bine. E neprevăzută. Tu vezi de schiul tău, că mă orbitez eu în jurul tău. Ce tare îi curtea asta! Mai tare. Hai să dă drumul, că lângă tine. Aici, în drept. Ce? Hai pe aici. Acolo e la mâncare, aici e la pistă. Tot una. Hai, por. Dar e mai liber asta. Hai, blondule. Arde-o. N-au făcut pum după noi, am scos. Pum am scos după noi în curba asta. S-a mai văzut ceva când am luat cu boa curba asta la stânga. Păi și, da, Când se lasă animalul. Hai că te-am prins tare. Hai că tragem niște filme aici. Nu mai rămâne baterie, că aici nu mai pot, că le scaunul.